Ia priviți, au venit băuturile. Cu sănătate, să vă dea Domnul de toate. Tati și-a luat pe Noni Capri. Eu mi-am luat aici un gin tonic. Miriam, tu ce ți-ai luat? Prezintă. Un răsărit tropical. Mamă, ce bine arată cu mango și ananas. Iar mami și Miha și-au luat limonadă. Miha limonadă cu mentă, mama limonadă simplă. Nu le deranjăm că ele încă se hotărăsc. De fapt, toți ne hotărâm la mâncare. Haideți, dragilor, cu noi. E răcoare, un aer perfect aici. Bună dispoziție cu fetele mele aici împreună. Dacă ați fi și dumneavoastră aici la mese împreună, să fim toți urmăritori, ar fi super. Da, dragii mei, vă invităm și pe voi cu noi. Miri, cum e limonada? Sau fresh-ul?